Ce mă enervezi tu pe mine? Bă, taie! Am făcut spume la gură. Să mergem la o plimbare. Cred că m-a luat la mișto. Hello! O fi un criminal în serie. E Brad! Să dea dracu să te mai plimbi aceea, că-ți rup picioarele, auzi la mine. Mama e! Mamă! Ne-am dus. Dereglații. Cu cine vorbești, mă, Nu, acolo? Alexandra, ăsta e numele Hai, serialului. mă, lasă-mă, că ai nebunit și tu de... Dereglații. Da, Coste, nu pot să vin afară. Da, nu, am o problemă de familie. Da, da. Da. De familie, de-aia are târna festul ăla în cap. Cheliosul roade osul. Mamă, ce mă enervez, Florină! Să-i spargă capul și alta nu. Bă, dar ce mă enervez, Cheliosule, de ce dracu a născut damigene după mine? Ce mă enervez tu pe mine, că numai din cauza ta sunt chel în cap. Băga mie Cătăline, bă, taie, că-ți rup piciorul ăsta și ți-l bag pe nas înapoi. Bă, taie, băga mie și Cătăline. Alo! Alo! Ce se întâmplă aici? A venit și ratatui. Cred că mi s-a spart capul. S-a spart cu ou, cum s-ar zice. Gata! Gata cu bășcălia aici! Mă duc și o aduc pe Mihaela, că nu se mai poate. V-ați dus dracu toți? Alexandra nu o aduce pe mama că scrăpți asta. Și mă dor ochii, mă dor, mă doare și capul de mor.
Ia, Viorele, ești un bețivan, astea sunt vorbele. Ia, zile tu, Mihaela. Ia, Mihaela, zici de mine că-s bețiv, dar tu nu știi că ăsta e doar un apelativ. Ia, toată ziua stai degeaba, ești mai rău decât baba. Ești toată ziua taca când te aud în pică moaca. Fața sufletul, ce dracu faceți, bă, aceea? Facem un rap battle, așa între mine și Mihaela. Ia, Alexandru, ești urâtă cu spume, mai bine mănânci legume. Lasă-mă dracu cu porcările voastre, Mihaela, hai în cameră că s-o omoară ea noi ca chiorul banii să bag acolo de numai. Și-au rupt vreun picior? Nu. Curge sânge? Posibil. Hai, pleacă de aceea că nu mă interesează, înseamnă că sunt bine. Țin să cred că ți-au distrus și colecția de peruci. Perucile mele! Dați-vă! Ia, lasă-mă în pace, animalule care ești mort! Dă-mi părul, înapoi și te las în pace! Ia! Ce se întâmplă aici? Mă joacă pe cap! Îi fac masaj! În secunda asta nu mai mișcă unul în camera asta, n-am înțeles! Gata cu bătăile, gata cu bread, gata cu tuns în cap, gata, că m-am săturat. Ce e aici? E baramuc? Ce obrazni sunteți amândoi, nu ascultați pe mamă ta deloc. Dă-le, Mihaela, dă-le ca lumea. Nu, mamă, că știi și tu că e vine lui Cătălin. Ia uite și pe Mickey Mouse, taci măuțatul din gură taci că nici tu nu ești prea brează. Nu vreți voi mai bine să mergem la o plimbare? Să te plimbi cu măta, mă. Hai, mamă, vrei să mergem? Pe unde vrei să mergem? Gata! Hai, taci dracu, Mihaela, că a făcut spume la gură. Cred că ar fi o idee bună, Mihaela. Să fac spume la gură? Bă, da, proastea asta să mor eu. Ce dracu, Mihaela, lasă spumele. Oricum ești urâtă cu spume. Tu vorbeai, Alexandru. Ce ar fi o idee bună? Nu mai țineți în suspans. Aoleu, mamă, să mergem la o plimbare. Mamă, Cătăline, ce idee bună. Cred că m-a luat la mișto. Vrei să vii cu noi la o plimbare? Da, vreau să vin la plimbare. Hai toate ciupacabrele, echipare, că mergem la plimbare. Ce flower power e asta? Și mai devreme ieșeau spumele pe nas. O să fie interesant. Ficar capul al dracu, Florina, îți rup picioarele. Îi rup lui măta, că nu mă prinzi tu pe mine. Ce zi frumoasă pentru o plimbare. Mă mănâncă bărzăunii. Hai, mă, nu mai fi așa muiere și admiră priveliștea. Alexandru, nu mai mânca iarbă că